pleca prin țări străine cu dorul greu în piept, să le las un viitor și un drum mai înțelept, cu poza lor în buzunar și lacrimi pe obraz. Munceam și zi și noapte să nu mă dau bătut niciun pas. Dar n-am mă suna și-mi spunea să fiu puternic Iar Robert și Daria mă așteptau cu dor amar. Număram zilele în calendar și mă rugam mereu să mă întorc acasă sănătos, cu ajutorul lui Dumnezeu. Pentru copiii mei trăiesc și trag din greu, pentru Dana, Robert și Daria mă rog la Dumnezeu. Nu vreau palate mari, nici aur și nici bani, doar să-i văd fericiți și sănătoși peste ani. Pentru ei muncesc cât inima îmi bate în piept, pentru ei mă ridic în viață, mă pune la pământ drept. Doar pe ei îi am și port mereu în gând. Familia mea e tot ce am pe acest pământ. Acum sunt iar acasă și îi strâng la piept ușor. Nu mai ascult tăcerea rece dintr-un oraș străin și gol. Ridicăm casa noastră cărămidă peste cărămidă, cu speranță și credință că Dumnezeu ne va deschide. Îl văd pe Robert cum crește și-mi seamănă tot mai mult, iar Daria-mi zâmbește și uit de tot ce-am avut. Dana-mi este sprijin când viața e mai grea, iar lângă ei în fiecare zi îmi găsesc puterea mea. Doamne, nu-ți cer averi și nici bogății prea mari, lasă-mi familia unită și sănătoasă peste ani, iar casa ce-am început să o terminăm împreună, să răsune de iubire și de copii ce se adună. Pentru copiii mei trăiesc și trag din greu, pentru Dana, Robert și Daria mă rog la Dumnezeu. Doar pe ei îi am și pentru ei voi munci mereu, până în ultima zi cât va bate sufletul meu.